Salutare, bine ați venit la un nou clip. Eu sunt Mirel, iar astăzi vom, wow, discuta o chestie interesantă. Mă jucam și aici pe YouTube cu clipurile vechi, dădeam clipuri vechi în nelistat. O idee proastă, pot să spun. Iar m-am gândit, hai să mă caut să văd ce clipuri apar. Pentru că n-am vrut să mă duc să deschid alt tab și mă rog să apăs aici și mă rog. Well, YouTube mi-a reindexat contul vechi de YouTube. Nu e unul dintre primele mele conturi, e unul dintre conturile secundare pe care nu mai îl folosesc. Era ceva de genul. Wait a second. De obicei era canalul meu aici și de obicei alt canal, Mirel Computers, sau mă rog. Păi mi-am adus aminte, stai așa că folosește criteriile astea. Dar și mai ciudat, îmi dă un clip de acum 4 ani. Wait a second. Aici e clipul nou. Aici e clipul ăsta. Super tare, știți? Eram ceva de genul, ok, bine, nu-i nimic ciudat. Că oricum omul se duce și dă click direct pe canal, nu stă și se uită. Ăsta e canalul vechi, secundar, pe care postam în 2018. Da, nimic ciudat pot să spun. Da, super interesant. Iar în momentul în care mă căutai pe YouTube acum mulți ani, apărea clipul ăsta, nu știu de când se întâmplă. Eu după ce mă duc aici, click și dau pe canal. Nu stau să mă caut, acum m-am căutat ca să văd. Super interesant, o să încerc să scot clipurile astea vechi, respectiv ăsta. Ce pot să spun? Acum, ce să zic, o să fie. Da, asta am vrut să vă spun un scurt clip despre treaba asta. Cred că când o să... am făcut o cacofonie. Când o să vedeți clipul, nu o să mai fie clipul acesta acolo. Da, cam asta ar fi. La revedere!